Bună ziua! Numele meu este Adrian Bența, sunt consultant fiscal, partener al grupului de consultanță Rentop și Strato. Astăzi vom discuta despre un act normativ controversat, legea 9 pe 2012 privind taxa de poluare, fosta taxă de primă înmatriculare. Desigur, actul normativ va produce valuri de cerneală, însă noi îl vom discuta așa cum s-a publicat el în Monitor Oficial. Ce aduce benefic pentru contribuabil și ce ne afectează pe toți. Benefic ar fi o reducere a taxei de primă înmatriculare, mă rog, a taxei de poluare, în sensul că actualul catalog reduce cu aproximativ 25% nivelul taxei datorat pentru înmatricularea unui autoturism în România. Și în continuare se păstrează nivelul de taxe exprimat în euro, la cursul de la 1 octombrie anului precedent și valoarea, nivelul taxei este în funcție de poluare, dar ca și noutate avem o extindere a taxei de poluare pentru prima înmatriculare a unor autoturisme uzate. Ne referim la prima transcriere a dreptului de proprietate în cadrul noii legislații. De exemplu, dacă în anii precedenți s-a vândut un autoturism vechi, A vin de către B, B vin de către C, iar autoturismul este achiziționat înainte să intre în vigoare legislația privind taxa de primă matriculare, acum, la primul transfer al dreptului de proprietate, se va plăti această taxă. Ce trebuie să înțelegem este faptul că ea se plătește o singură dată. Dacă ulterior vânzătorul ce a achitat această taxă, cumpărătorul ce a achitat această taxă, va revinde autoturismul, o va face tot în regim de scutire de TVA. Deci, iubitorul a mai prevăzut și posibilitatea restituirii unei părți din taxa de poluare plătită după 1 iulie 2008, în sensul că dacă actualul nivel al taxei datorat conform noii legislații este mai mic decât valoarea taxei deja plătite, se va restitui diferența. Vom vedea normele de aplicare a legii ce va introduce procedura efectivă de restituire a diferenței de taxe. Pentru mai multe situații privind calcul de taxe, vă rugăm să accesați portalul contabilitate.ro.